Mesajul primului ministru al României cu ocazia Zilei Naționale. Dragi români, astăzi, la 95 de ani de la Marea Unire, îmi doresc să avem înțelepciunea celor care, la 1918, au înțeles cât de important este să fim solidari, să fim uniți într-o singură națiune. Chiar dacă, în ultimii ani, spațiul public a fost adeseori tulburat de dezbinare, de conflicte interne, noi avem datoria să consolidăm ceea ce înaintașii noștri au început. Avem datoria să lăsăm acești ani în spate și să înaintăm pe un drum al unității, al construcției, al unei societăți demne și puternice. Știu că aceste idealuri animă și astăzi sufletele românilor de pe tindeni. Se apropie momentul în care vom sărbători 100 de ani de când România este unită. Anul 2018 va marca acest moment special, iar România, 100 de ani, se leagă de un alt orizont simbolic. 2019, anul în care România va deține președinția Uniunii Europene. Privesc cu speranță spre acest viitor, pentru că avem suficiente motive să fim optimiști. Azi suntem pe drumul corect. Avem creștere economică după ani de austeritate. Avem mai multă solidaritate și echitate în interiorul societății. Începem să avem un prestigiu tot mai mare pe plan extern. Încă mai sunt multe de făcut, dar sunt convins că putem privi cu mândrie spre viitor, într-o Românie puternică, o Românie ce își respectă cetățenii și le oferă un nivel de trai mai bun. Acest an marchează începerea unui amplu proces de reafirmare a poziției noastre în lume, un proces prin care România își regăsește punțile de legătură cu Europa, Statele Unite ale Americii și cu alți prieteni istorici din toate colțurile lumii. Dezvoltarea relațiilor economice, politice și sociale vine din crezul profund că România poate fi o voce puternică în regiune, un factor de stabilitate, un model de creștere și echilibru. Mesajul pe care îl transmit tuturor românilor este unul de unitate, într-o zi în care trebuie să fim mândri de trecutul nostru, mândri de ceea ce suntem azi, mândri de ceea ce putem deveni. La mulți ani România, la mulți ani tuturor românilor. Semnează Victor Viorel Ponta, prim-ministrul României. În continuare îl invit pe domnul